En la onda local de Andalucía. En la onda local de Andalucía comienza Para convivir en Andalucía. Pentru a conviețui în Andalusia, program ce încearcă să faciliteze dezvoltarea socială a muncitorilor români, desde la cunoașterea limbii și a informației. Realizado con la contribución de la Unión Europea. Un cariñoso saludo a todos los rumanos y rumanas que residen en Andalucía. Somos Tatiana Giannina. Hola Tatiana, ¿qué tal? Hola, hola, hola. Y Alejandro Moreno, que vamos a estar con vosotros y vosotras en la conducción de este programa, que tiene por finalidad servirte de ayuda para superar las situaciones y problemas que te plantea tu condición de emigrante. Un salut pentru toți românii rezidenți în Andalusia. Suntem Tatiana și Alejandro Moreno și o să fim împreună cu dumneavoastră de-a lungul acestui program, care are ca finalitate ajutarte para supera situațiile și problemele ce condiția de emigrante te cauzează. El proyecto tiene como objetivos contribuir al conocimiento y la práctica lingüística del idioma español y orientar para la gestión y el desarrollo personal. Proiectul are ca finalitate ajutarea la cunoașterea și practica lingvistică a limbii spaniole și pentru a vă orienta sobre gestiuni și dezvoltarea socială. De-a lungul programului o să tratăm aceste teme. Entrevistăm persoane ce ne poate informa în acest domeniu și chestiuni de lingvistică și gramatică ce dificultează comunicația, așa încercând apropia cultura noastră. Pentru a completa acest program, dispuneți de o fișă cu jocuri ce puteți obține în ziarele gratuite și prin mediul de internet în la pagina lalera.org, unde puteți obține mai multe informații. Pentru toți acei care doresc să se reuneze, se-au format grupuri pentru a asculta programele și unde puteți conta cu o persoană ce o să vă ajute și o să vă faciliteze învățarea dumneavoastră. Cine nu poate participa, vă punem la dispoziția dumneavoastră un număr de informație 656 917 784, unde vom răspunde la întrebările dumneavoastră, lunerea și vinerea, de la 5:30 până la ora 7 seara, așa cum puteți utiliza și adresa electronică ondalocal@emartv.com. Estamos en un periodo histórico en el que la identidad de ciudadanía planetaria nos iguala y nos lleva a compartir un mundo sin fronteras. Empeñados en caminar hacia esa utopía realizable, confiamos en que este programa nos encamine a ello. Ne aflăm într-un perioadă de la istoria unde identitatea de cetățean de această planetă ne egalează și ne face să compartim o lume fără frontiere. Decidiți să mergem spre această utopie posibilă și avem încredere că acest program o să ne îndrume. Acest program se va transmite în fiecare vineri. Vom cunoaște mai de aproape populația României și vom da informații de ajutor a toți acei care ajung în această țară căutând un loc de muncă sau pentru a îmbunătăți condițiile de viață. În acest moment ai 2,5 milioane de români care au ieșit afară din țară. Din aceștia, 40% sunt rezidenți în Italia și 30% în Spania. În Andalusia trăiesc 52.000 de persoane. Acest număr a crescut începând cu anul 2000 și cu intrarea României la Uniunea Europeană. România este o țară care face parte de la comunitate și de acest mod populația României are aceleași drepturi ca celelalte țări de la Uniunea Europeană. Pues nada, pasar un buen fin de semana. Saludos. Adiós. Buen fin de semana. Hasta luego.